surorii sale luptat împotriva mea, profeții au profețit privat și au mers după cei care nu le erau de folos. De aceea, din nou mă voi certa cu voi, oracolul Domnului, și cu fiilor voștri mă voi certa. Uimiți-vă, cerurilor, pentru asta și învățiți-vă ca niciodată oracolul Domnului. Deci poporul meu a făcut durere. M-a părăsit pe mine izvorul de la vie ca să-și sape cisterne. Cisterne crăpate care nu pot să țină apă. Cuvântul Domnului. Alles, was ich liebe, und auf der Welt ist. Wort des Lebendigen Gottes.
haben es nie gesehen, und zu hören, was ihr hört, und haben es nie gehört. Însă fericiți sunt ochii voștri pentru că văd și urechile voastre pentru că aud. Adevăr vă spun, mulți profeți și drepți au dorit să vadă ceea ce vedeți și n-au văzut, și să audă ce au auzit și n-au auzit. Cuvântul Domnului. Kedves ünneplő testvérek, az egyház arra hív bennünket, hogy két szentet szemléljünk, akik különleges helyet foglalnak el az ő történetben, mert Isten őket választotta ki arra, hogy a boldogságos Szűz Mária szülei, és így Jézus nagyszülei legyenek emberi természete szerint. A hagyomány szerint Szent Joachim és Anna már idősebbek voltak, és nem született gyermekük. Mint az a szövetség sok igaz embere, ők is türelmesen vártak Isten ígéretének beteljesedését. Mikor pedig már minden remény elveszni látszott, Isten belépett az életükben, és olyan küldetést bízott rájuk, amelyet senki más nem kapott meg. Felkészíteni azt az asszonyt, aki Isten fiának édes alkalmaz. Egy ilyen magasztos és rendkívüli hivatást látán, könnyen azt gondolhatnánk, hogy milyen szerencsések voltak, milyen kiváltság érte őket, hogy Jézus nagyszülei lehet. Képzeljék csak el, milyen lenne az unokájuk volna a Mesiás, Isten fia. Valóban nagy megtiszteltetés, de itt nagyon óvatosnak kell lennünk. Mert nem szabad azt gondolnunk, hogy Isten azért választotta Joachimot, Annát és Máriát, mert jobban voltak másoknak. Isten kegyelme nem jutalom, hanem ajándék. Az is, hogy Mária eredető bűn nélkül született, Krisztus keresztének kegyelme. Minden mindig Istentől indul, nem pedig az ember érdeméből vagy erőfeszítéséből. Ő kezdeményez, ő választ, ő készíti elő az ember szívét. Erre meg a nevű jelentése is utal. Az Anna név hívelő azt jelenti kegyelem, Isten kegyelme, míg Joachim név jelentése az Úr megszilárdít, vagy az Úr megerősít. Arra nevük is azt hirdetné, hogy minden Isten kegyelméből van, és minden az ő hűsége által vannak vele. És kedves testvérek, ez nagyon fontos megérteni, mert a keresztény élet egyik legnagyobb veszélye az a gondolat, hogy Istenek csak néhány kiválasztott ember számára van tele. Az evangélium azonban ígban az ellenkezőt tanítja. Jézus nem a jóért jött el a világra. Sőt, éppen azok utasítják el gyakran, akik igaznak és tökéletesnek tartják magukat. Jézus, amint tudjuk, az egész emberiséget jött megmenteni, és Isten üdvözítő tervében mindenkinek megvan a maga helye. Nyilvánvaló, hogy nem mindenkinek ugyanaz a küldetése, de mindenkinek van küldetése. És Isten soha nem téved, amikor embert választ. Talán mi nem kerülünk be a történelem könyvekbe, talán az emberek elfelejtik a nevünket, de ez nem számít. Mert nem alaphatom nekünk azt, hogy nevet szerezzünk maguknak a földön, hanem hogy a nevünk legyen a mennyben. Isten számára nincsenek jelentéktelen nevek, csak olyan életek van,
Kedves azokban a nagyszülőket, akik próbálják a hitet unokáiknak, azokat a szülőket, akik életük példájával nevelnek, és azokat a fiatalokat, akik mernek bízni az ő igazságban. A kérdés tehát nem az, hogy van-e Istennek küldetése számunkra. A valódi kérdés ez. Ezzel bátorságunk, hitünk, úgy válaszolni az ő tegelmére, ahogyan Joachim, Anna és Mária válaszoltak. Любить Иисус Христос, думаю, că aceasta a spus de dar până la urmă ideea principală. În această sărbătoare, patronul sau patronilor acestei biserici, pentru că Joachim și Ana sunt împreună, mulțumită lor am primit cadoul cel mai mare lui Iisus Hristos, Fecioara Maria. Și de multe ori când ne uităm la viața Sfinților, avem această problemă, să ne uităm la ei și să credem ce norocoși au fost ei. Crezând că ei au făcut ceva special, că ei sunt oameni de mâna întâi și noi suntem de o cultură mâna a doua. Poate dacă cade și pe unul dintre noi un har mai special, poate facem și noi ceva. Și este o mare greșeală. Dacă ne-am uitat și la viața Sfinților, nu ne-ați fugit la nimic. Am plecat de aici frustrați și am spune noroc de ei, dar copilul meu nu este Fecioara Maria, nu este Iisus Hristos, nepotul meu. Eu m-am ales cu Maria Magdalena când era păcătoasă și cu Matei Babeșul când era dășcăturat. Deci, putem să avem această încercare să credem, să ne paragonăm cu ei. Cum am spus și în maghiară, Dumnezeu are un proiect pentru fiecare dintre noi. E adevărat că alegerea pe care a avut-o cu Joachim și Ana este una unicată și specială. Dar în asta noi nu suntem mai inferiori. Și de ce? Tocmai puneam întrebarea. Noi suntem disponibili astăzi, dacă astăzi aici Dumnezeu iubește cuiva, să primim harul lui, așa cum l-a primit Joachim și Ana, așa cum Maria l-a primit atunci când Îngerul Gabriel i-a apărut. Pentru că acești oameni sunt oameni, știți, nu-i dau mai nimic special. Joachim și Ana, cum știți bine din tradiție, puțin care știu despre ei, de fapt erau niște oameni vârstnici, oameni pioși, adevărat, religioși, dar care aveau o suferință enormă. Și viața lor era un eșec total. Gândiți-vă că timpul ăla să mai un copil era cel mai mare faliment pe care putea să experimenteze un cuplu. De fapt, spune Evanghelia Apocrifă că atunci când Joachim a mers la templu și a vrut să facă un sacrificiu, gândiți-vă că veniți la biserică, vreți să vă dați și sunt unii care încep să râdă de voi. Să-și bată joc de voi. Și să spună, tu ești un blestemat, pentru că pe tine Dumnezeu nu te-a binecuvântat. Pentru că cine nu aveau copii atunci, erau considerați blestemați de Dumnezeu. Au făcut ceva berat, păcătos. Și de asta Dumnezeu nu binecuvântează. Și putem doar să ne imaginăm ce suferințe erau în inima acestor doi bătrâni. Crezând cu adevărat, probabil, că au greșit cu ceva. Ei în viață, poate nu au greșit, totul. Cum de multe ori ne uităm și la viața noastră și sunt unele anumite evenimente și ne întrebăm, dar cu ce am greșit? De ce chiar nu e acest copil? De ce chiar nu e această soție, acest soț? De ce nu e această boală? De ce nu e acest loc de muncă, acest șef insuportabil? Și avem multe de ce. De multe ori credem că am greșit. Și nu este așa. Vorbeam chiar despre Harul lui Dumnezeu și cum numele însuși al Oana, cum de ebraică înseamnă Har. Harul lui Dumnezeu. Și ce este acest Har lui Dumnezeu? Despre asta vreau să vorbesc un pic. Cât de important este ca astăzi să ne deschidem Harul lui Dumnezeu. Pentru că, cum am spus mai înainte, Harul lui Dumnezeu este pentru toți. Nu este că Maria, Ana și Joachim s-au forțat. Nu este că Maria într-o zi s-a trezit și a spus astăzi mă voi forța și voi deveni mama lui Dumnezeu. A fost o alegere gratuită a lui Dumnezeu. Alesul întotdeauna. Cum te alegi pe tine și pe mine. Faptul că trăim și suntem aici, nu a fost alegerea noastră. Nu am ales noi să ne naștem. Dumnezeu a spus, tu te vei naște la vișeul de sus. Eu mă rog. Așa a fost alegerea sa, nu ne-am ales.
prea nu știu la Dumnezeu. Dumnezeu ne-a ales pe fiecare să funcționăm așa, să depindem unul de alții. Și Ioachim și Ana au fost aleși de adevărat pentru o misiune specială. Dar cum am spus, aici pe pământ nu contează prea mult ce titlu are, nu în fața lui. Pentru că aici pe pământ noi suntem interesați să fim cineva, să ne arătăm că avem titluri. Dacă vrei să ai titluri, îți spun deja că maxim, ce va rămâne din titlul tău și din cariera ta, este că pe piața de mormânt îți va scrie nu numai numele și îți va spune în față doctorul, dar asta nu e pe pământ. Pentru că noi nu am fost creați pe pământ ca să avem titluri aici. Noi am fost creați să avem un loc în cer. Și în cer toți suntem la fel. Nu există unul mai mare, unul mai tare. Bucuria care Dumnezeu ne va da în cer va fi la tot, pentru toți la fel. Nu este că Dumnezeu va spune pe tine, te iubești mai puțin. Și de asta trebuie să înțelegeți astăzi. Ce este Harul Dumnezeu? Care Ioachim și Ana s-a deschis. Dacă vreți să fiți credincioși, un exemplu simplu, este că noi în viață putem să facem posibil. Putem să facem unele lucruri. Dar cu siguranță ați experimentat că la o care de vreme sunt lucruri pe care noi nu putem să le facem. Sunt imposibile. Acolo subintră Harul lui Dumnezeu. Este un exemplu mai simplu. Sfânta Tereza de Lisieux, Sfânta Maria Mică, Tereza de Lisieux, scuzați-mă, ea avea aceeași frustrare, pentru că v-am spus la început, ea avea și această frustrare, a spus, și eu vreau să fiu ca Sfinții. Citea viețile Sfinților și spunea, ce lucruri minunate a făcut Dumnezeu cu ei. Dar eu cine sunt? Eu nu sunt nimeni, nu fac nimic. Sunt într-o mănăstire și nimeni nu știe de mine. Și a avut multe răspunsuri, dar la un fel de vreme, el a ajuns la concluzia asta. Că a spus, eu mă simt ca și un copil mic, neajutorat. Am în fața mea o scară foarte grea de lucrat, care se scara pe fulților. Și încerc să devin mai bună, să urc pe această scară, dar nu reușesc. Ca un copil mic mă chinui și cad în jos. Și spune ea, Dumnezeu, care este Tatăl meu și mă iubește, vede că eu mă chinui să mă urc pe scara asta. Vede că eu încerc să devin sfântă. Și spune ea, despre experiența ei. Într-o zi, Dumnezeu, văzând că mă chinui să mă urc pe această scară, îi va fi bine de mine, va coborî el jos, mă va lua în brațe și mă va urca acolo sus unde eu singur nu pot să ajung. Și iubiți credincioși, asta este Harul lui Dumnezeu. Dumnezeu nu face lucrurile în locul meu și în locul tău. Noi de multe ori așa, o să ne rugăm la Dumnezeu, ca fel ca magia, nu? Credem că sunt formule magice, rugăciuni mai speciale și dacă le spun așa și fac așa, Dumnezeu nu va asculta. Dumnezeu tot timpul te va asculta. Pentru că Dumnezeu este un Tată care te iubește. Și spune Evanghelia, dacă voi care sunteți răi, știți să dați lucruri bune la copiii voștri, cum să vă gândiți voi că Tatăl vostru care v-a creat nu vă va da Duhul Sfânt și tot ceea ce este bun? Deci aici problema nu este Dumnezeu. Dumnezeu tot timpul vrea să vrea Harul Său. El vrea ca acum tu să ieși din această biserică plin de har, atât la Fecioara Maria, să ieși cu viața transformată. Întrebarea este, ce trebuie să facem noi? Pentru că, cum spunea Sfânta Tereza, noi trebuie să facem un mic pas. Să încercăm să facem ceva. Și este o Evanghelie care ne ajută mai mult în acest sens. Unde este un tată, ca și mulți părinți care probabil sunt aici, care au un copil cu probleme. Tatăl ăsta avea un copil care avea un diavol, o problemă destul de mare. Și spune că acel diavol îl plăcea că îl ținea mult, l-a aruncat de jos. Și nu vorbea de el. Și este interesant cum răul intră în viața noastră, pentru că e bine de știut că atunci când răul este prezent în viața noastră, primul lucru care se întâmplă este că ne face mulți. Nu mulți că nu putem să vorbim, ci că nu putem să ne comunicăm, să ne înțelegem. Pentru că poate să fie un soț și soție și să vorbească despre același lucru și să nu se înțeleagă. O să ai un copil care vorbești, vrei să transmiți iubirea ta, ca bunicii care vor să chinuie așa de mult, să ai în biserică, încearcă să-i spună că e deputat de Dumnezeu și poate nu te înțelege. Pentru că diavolul, primul lucru care face este să rupă comunicația. Comunicația nu este ruptă pentru că studiai străini limbi,
Eu pot să vorbesc și în chineză. Dacă Duhul Sfânt este inima mea și inima voastră, ne înțelegem foarte bine. Asta sunt rusalii. Noi nu mai înțelegem și nu mai ascultăm atunci când ne vorbește altcineva care nu este Dumnezeu. Când dăm ascultare la altcineva. Și de aia tatăl ăsta, acest tatăl are o problemă mare. Și spune că prima oară acest copil a dus la apostolul și apostolul nu a reușit să iese din asta cea. Și atunci vine Iisus Hristos. Și acest tată, care poate să fie cu astăzi, un părinte, care are o suferință mare, își pune toată nădejdea în Hristos. Și spune, Doamne, i-am trimis la apostol, dar nu am putut să facă nimic. Dacă poți, fă tu ceva. Îndură-te de mine. Și interesant. Că răspunsul ar trebui să fie, ok, te ajut. Iisus nu răspunde așa. Iisus spune, dacă pot, totul este posibil acelui care crede. O generație incredulă și degenerată. De ce ar trebui ceilalți care nu crede? Adică problema nu este dacă te explicați, care gândiți-vă un pic. Cum puteți să vă gândiți voi că aveți un copil cu probleme, mergeți la Dumnezeu și Dumnezeu nu vă ascultă? Asta vrea să spune Iisus. Cum poți să te gândești tu, ca tată, că eu nu vreau să te ajut? Și de asta spune, dacă pot, problema nu sunt eu dacă pot. Problema este, tu crezi. Tu crezi că mie totul este posibil. Tu crezi că orice problemă ai în viața ta, dacă crezi că Iisus Hristos este pe acest altar, în acest cuvânt, te poate vindeca. Tu crezi că Dumnezeu are putere să vindece nepotul tău, fiul tău care poate la asta, sau soțul, soția, cine vrei tu? Tu ai această credință, îi spune Iisus, ne spune nouă astăzi. Și acesta este primul pas. Asta este partea pe care noi trebuie să o facem, iubiți credincioși. Noi trebuie să-i mulțumim acestui Tată, pentru că dacă n-ar fi fost El, n-am știut noi ce trebuie să facem. Unicul lucru care trebuie să-l facem este să mergem la Hristos și să-i spunem, Doamne, ajută-mă! Câte lucruri nu sunt în criză, nu-ți vorbesc de ani de zi, trăiesc întiși la viață și nu vin odată să-i vorbească de Hristos. Să-i spună rugăciune, Doamne, ajută-mă, că nu poți să-mi vezi soția, nu poți să-mi vezi copiii, nu poți să-mi vezi părinții. Ar ajunge atât. Tu poți. Și de multe ori nici asta nu faci. Minim, posibilul nostru. Pentru că rugăciunea este posibil. Noi putem să le dăm. Și de aia spune Iisus Hristos, totul este posibil. Tu crezi asta? Și răspunsul pe care îl dă iubiți credincioși tatăl acesta ar trebui să fie răspunsul nostru. El nu spune, el spune, crede. Așa un pic timid, dar ajută-mă, crește în credință. De multe ori noi când nu avem credință, intrăm în criză. Și spunem, dar eu sunt un om simplu, dar eu nu am credință, eu nu am credința Sfinților. Și de multe ori noi însuși punem un obstacol harul lui Dumnezeu. Pe când ar trebui să spunem, Doamne, dă-mi credință! Dă-mi credință în seara asta să pot crede că Tu poți să-mi schimbi viața, că Tu poți să mă scoți din acea dependență, din acel viciu pe care l-am. Dă-mi credință să cred că Tu ești Dumnezeu, că Tu ai venit pe pământ pentru a mă mântui. Crește credința mea! Când a fost ultima oară pe care l-ai așa? Când e cerut Dumnezeu credință? Pentru că e interesant. Iisus nu-i spune acestui tată, dacă fiul său crede. Pentru că noi de multe ori ne rugăm și spunem, Doamne, schimbă-l pe soțul meu, schimbă-l pe fiul meu, schimbă-l. Hristos nu spune asta. Hristos îi spune, tu crezi? Pentru că dacă nu crezi, fiul tău se mântuiește. De asta bunicii sunt așa de importanți. Pentru că bunicii sunt acea generație care cu adevărat au vărsat sânge săraci pentru nepoți, pentru copii, venind la biserică, rugându-se ruzarul, care în continuu intercede pentru acei oameni, pentru copiii săi, pentru persoane, rugându-se, pentru că știu că rugăciunea are o putere. Că poate fiul lor nu crede, dar rugându-ne ca Sfânta Monica, care s-a luat 30 de ani săracă, care Sfânta pe Augustin, are putere. E adevărat, posibil că Dumnezeu nu ne ascultă atunci când vrem noi. Dar când ne ascultă, gândiți-vă la Sfântul Augustin, ce om are primit. Ioachim și Ana au trebuit așteptă până la bătrânețe pentru a primi un copil. Dar ce copil au primit? Pe însuși mama lui Dumnezeu. De aceea, iubiți credincioși, în seara asta, să cerem această credință. Să facem minimul nostru posibil. Dacă cineva nu a înțeles, vom face un ultimul exemplu, care este și noastră. Și este acel episod de Evanghelie, unde este o mulțime mare. Spune că sunt 5.000 de oameni în bărbație, fără a rămâna femeile și copiii. Deci, minim 10.000 de oameni au rămânit și lucrări. Și a
grădiniță, știu că sunt oameni și au nevoie de mâncare. Și vin la Iisus așa, în vârful labelor și spune, Iisuse, dar nu trimite îi de foame acești oameni. Și nu e foame, nu? Sper că nu este foame. Mai înțelegeți. Și spune, și apostole, bă, nu mă termin dată, e vorbit deja de 3 zile și ăștia sunt de foame. Așa suntem și noi, ne punem la burtă decât la inimă. Și așa, ce le spune Iisus la apostole? Dați-le voi de mâncare. Și ei se uită la ei, la puținul care le avem, nu de timp vorbim puțin în fața lui Dumnezeu. Și spune, este un băiat aici, are săracul 5 pâini și 2 pești. Dar ce să facem cu asta la atâta mulțime? Și Iisus ce le spune? Începeți să le dați de mâncare. Adică acest puțin pe care l-ai acum, pentru că asta este rugăciunea, asta este credința, că nu contează cât de puțin ai, că nu contează ce ai, nu o să ai nimic la. Dacă îl pui mâine lui Hristos, dacă începi să te miști în seara asta, dacă îi spui, Doamne, atât am, ce face Iisus? Dă de mâncare la toți și mai și la mine, 12 coșuri de mâncare. Și asta este pe adevărat, iubiți credincioși, harul lui Dumnezeu. El nu face în locul nostru și nu face fără noi lucrul acolo. El are nevoie de puținul meu și de puținul tău, dar are nevoie de credința ta. Să crezi că El poate să schimbe viața. Că El poate să te facă recunoscător, fericit cu ceea ce are. De aia, înainte să trecem la Sfânta Eucaristie, acel puțin pe care are să-l punem aici pe altar, în fața lui Dumnezeu, problemele pe care le ai, dubiile pe care le ai, fricile pe care le ai, pune-le aici în numele lui Dumnezeu și te asigur că dacă crezi, nu se vor întoarce pe acolo. Știi ce se va întoarce? Ce vei primi? Vei primi pe însuși Iisus Hristos, care este pace, iubire, speranță și tot mai departe. Iisus Hristos la toți ne dă aceeași mâncare, trupul Său. De asta v-am spus că este periculos să ne gândim că Sfinții sunt ființe rășelătoare. Nu! Pentru că și noi, ca Fecioara Maria, primim același trup și același sânge. Și mine și tine, Iisus Hristos vrea să intre astăzi, să le transforme inima. Și aceea, această
fraților și surorilor, pentru ca jertfa mea și a voastră să fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl la tot puternicul. Dumnezeule, Părintele părinților noștri, Tu ai vorbit ca Sfinții Ioachim și Ara să aibă harul de a fi părinții Maicii Fiului Tău Europa. Dă-le, te rugăm, ca prin rugăciune, să dobândim mântuirea pe care ai făgăduit-o poporului Tău, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care viețuiește și domnește în toți vecii vecilor. Domnul să fie cu voi. Jos inimile. Să-i mulțumim Domnului, Dumnezeului nostru. Cu adevărat vrednic și drept este, de datoria noastră și de mântuirea noastră, să-ți aducem mulțumire întotdeauna și pentru Tine, Doamne Părinte Preasfinte, Dumnezeule Atotputernic și veșnic. Căci în adorarea Sfinților Tăi, Tu ești prea mărit și încununând meritele lor, îți încununezi propriile daruri. Prin felul lor de viață ne oferi pildă, prin comuniunea cu ei ne dai prietenia Ta, iar prin mijlocirea lor ne dăruiești ajutor, pentru că înconjurați de un nor atât de mare de martori ai credinței, să alergăm cu statornicie lupta care ne stă înainte și să dobândim împreună cu ei cununa nepieritoare a gloriei prin Hristos Domnul nostru. De aceea, împreună cu îngerii și cu toți Sfinții, cântăm imnul preamăririi Tale, zicând fără încetare. Kérve kérjük tehát Istenünk a Szentlélek által szentelt meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat megemeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatod, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és tegyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adaték. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem helyre, az új és örök szövetségé. Ez a vér érdekel, és sokakért kimontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre.
és második elővetelét várva, hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházat áldozati adományára, ismerd föl benne fiad áldozatát, amely által kérgeztetni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testéges vérét magunkhoz veszünk, szent lelkével eltelve, egy test és egy lélek Krisztusban. Ő tegye minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, szent apostolaiddal, a dicsőséges férfiakkal, Szent Annával és minden szenttel együtt, az ő közbenjárásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérjük Istenünk, hogy engesztelő áldozatot hozzon az egész világnak végét és üdvességet. Erősíts meg hitben és szeretetben, bőrni zarándok útját járva egyházadat, szolgádat Leó pápánkat és Jenő püspökünket, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népledet. Teljesíts kegyesen házad népe kéréseit, hiszen Te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos Atyánk, von magadhoz irgalmasan a világon szétszorodott valamennyi gyermekedet. Eltűnt testvéreinket pedig, és mindazokat, akik a Te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt mi is, örökre gazdagon részesülünk Krisztus Urunk által, mert által árasztod el minden jóban a világon. Ő általa öntele is ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélek egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea.
Iată Mielul lui Dumnezeu, iată pe acela care asupra sa putea călării. Fericiți cei chemați la ospățul Mielului.
fie darul primit și să ajungem la moștenirea făgăduită copiilor tăi, prin Hristos Domnul nostru. La sfârșitul acestei liturghii, în care am celebrat bucurie cramul bisericii noastre, închinat Sfinților Ioachim și Anna, doresc să adresez cuvânt de profundă recunoștință. Înainte de toate, îi mulțumim lui Dumnezeu, izvorul tuturor harurilor, pentru darul acestei zile de sărbătoare, pentru comuniunea pe care am trăit-o în jurul altarului Domnului și pentru binecuvântările revărsate asupra comunității noastre, prin mijlocirea Sfinților Ioachim și Anna, modele de credință, statornicie și iubire în familie. Adresez sincer mulțumiri confraților preoți care au și diacon, care au celebrat împreună cu noi această Sfântă Liturghie, special Părintelui Alexandru, capelan din Sighet. Mulțumiri că ai acceptat și ai învățat. Un salut deosebit și întreaga noastră apreciere se îndreaptă către domnul episcop luteran evanghelic de Sibiu din România, care, aflându-se în vacanță, a considerat bine să sărbătorească cu noi împreună, cu soția și cu o familie prietenă. Vă mulțumim pentru participarea dumneavoastră. Acesta este un semn al dorinței de a mărturisi împreună valorile Evangheliei în lumea de astăzi. Încă o dată mulțumim. O salut și pe doamna deputată a UDMR-ului, care este prezent aici, provenit din Sighet. Mulțumesc tuturor pelerinilor și credincioșilor care au venit astăzi pentru a se ruga împreună cu noi. Prezența dumneavoastră face din această zi adevărată sărbătoare a credinței și a comuniei. Da? Și recunoștința mea se îndreaptă și către corul parohiei, mai ales că a fost prezent și Berti, fostul cantor al liceului, care prin frumusețea cântării liturgice ne-a ajutat să înălțăm inimile către Dumnezeu și să sărbătorim într-adevăr această pereche de sfinți ai noștri. Sigur, mulțumesc membrilor Consiliului Parohial, precum și tuturor voluntarilor, colaboratorilor, care au lucrat cu generozitate și spirit de slujire pentru pregătirea și buna desfășurare acestei sărbători. Fiecare gest și chiar și cel mai discret a contribuit la frumusețea acestei sărbători. Mulțumesc tuturor binefăcătorilor parohiei și tuturor credincioșilor care prin timpul, munca, rugăciunea și spiritul lor material susțin viața și misiunea comunității noastre. Domnul care vede binele făcut în ascuns să vă răsplătească în suflet. Și ne rugăm ca Sfinții Ioachim și Anna, bunicii Domnului și ocrotitorii familiilor și părinților și ai bunicilor, să mijlocească pentru comunitatea noastră, pentru familiile noastre, pentru copii și tineri, pentru bolnavi și singuri, care își pun încrederea în rugăciunea lor. Plecăm astăzi la casele noastre, bineînțeles, după ce participăm în curtea parohiei la pahar de vorbă și niște găluște, când plecăm după aceea, să mergem cu inimile întărite de Cuvântul lui Dumnezeu și întărite
Vă mulțumesc tuturor pentru prezență și pentru mărturia credinței voastre. Domnul să fie cu voi. Mă binecuvânteze bunul și atotputernicul Dumnezeu, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace!